ajuți și pe mine, frate. Stai, ce e ăsta? Drag 29 km cu bagaj? Sau așa se numește mașina? Bagaje? Cum se numește Există mașina asta bagaje? Cu cine vorbește? Băi, ce-i zis așa la școală? Ha? Ce ai zis, mă, prostule? Ești prost. Eu te întreb ce-i zis tu. Lasă-mă.